Vin la un nou video, că o să merg în spațiu, deci am venit în spațiu. Aici așa e ăsta. Spuneți-ne pe ce mapă să mergem. 1, 2, 3. Unde vom intra aici așa? Bine, trebuia să-mi aleg skin-ul cu spațiu. Nu știu. Dar chiar spuneți-mi în comentarii ce culori vă plac. Al doilea e ăsta atunci, și la al treilea. Vreau ăsta. Eu vreau ăsta. Dau B. Să vedem, ne pricepem la curse, să vedem. Ne pricepem prea bine. Ziceți voi că nu. De minune. Stai să ne sprijinim atâta. Să nu ne... Îmi place din câteva mișcări. Mi-am întors gâtul. Vai, cum m-am sucit. Acum hai la ăsta. Vom explora gen numai mult. Și vom să facem și noi un video așa de plictiseală. V-ați prins voi. Să vedem oare ajungem până acolo. Cred că acum mă pun să fac pe ăsta și partea a doua din vânătoarea de ouă. Lăsați un like și un comentariu dacă v-ați uitat la ăla la... Cui? Dacă nu v-ați uitat la... La cum îi zice, la videoclipul meu cu vânătoarea de ouă. Astăzi am postat 3 sau câte? Nu, 2, 1, că am făcut. Pe al doilea îl postez mâine. Ca și o și mașină. Deci mai multe n-avem ce face. Am murit direct. Am și murit. Și ia până unde ajungem așa. Ia să ne așezăm prin ăsta. Haide mă, mai serios să mai facem la... Să ne oprim aici așa, bă. Văleu. Văliliu. Hai fă lasă bedachiu. Ia că mă împinge ăsta, mă. Mă împinge și o-l bat. Mă, vei bătaie? Vezi că dau un B. Și tot eu m-am luat bătaie, vedeți? Ce ai simțit jocul? Tot eu mi-au bătaie. Haide că ne dă jocul. Ia uitați, mă. Cât de fain. A fost distractiv.
sportiv. Un episod cu tare, bea. Teddy Bear. Bine. Haideți să le facem perfecte acum, că trebuie să le facem perfecte. Că nu iese perfecte din prima, da? Măcar să facem perfecte. Haide, mă, să facem perfect parcursul ăsta. Știu! Adică de oră ne închinuim la el. Azi oricum am pus cu gusta. Deci azi văzut cum am pus cu gusta, mă. Nu, mă. Uite. Uite, mă. Deci am făcut videoclipul aia pe ceata să ieși. Deci v-am făcut videoclipul ăsta numai ca să vedeți. Să vă instalați și voi jocul. Acum nu știu cum îl cheamă. Eu l-am de un an, de un an, ce de... Nu, un an jumate. Mă, vă mint, aici nu mă ascultați. Vă rog că vă mint, că acum m-am adus aminte că din noiembrie l-am. Nu, n-ați mai ascultați. Și-mă aici, că vă mint. Nu-s bandit. Și la fotbal îmi zic că-s bandit. Serios. La mulți le zic că suntem bandiți. Eu uitați până unde am ajuns, deci am chinuit. Deci am chinuit să ajungem aici. Deci ne-am chinuit să ajungem. Pierdem, nu, noi suntem niște câștigători. Când vrem și când putem. Deci ați văzut, mă, cât de un pic mai aveam, mă. Haide, mă, să mai încercăm. Uite, la fiecare nu facem de astea, nu suntem bandiți. Nu suntem mincinoși.
imediat, deci cred că încheiem vlogul. Vai. Bine, și sper că v-a plăcut acest vlog. Ne mai vedem în alt vlog și sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, să dați un like și să vă abonați, să facem cât mai repede mulți abonați, mulți, nu zicem suma și nici de like-uri, dar vreau să bubuiți butonul de like și v-am pupat, pa!